Bine ați venit pe canalul nostru! Înainte de a începe acest videoclip, nu uita de a te abona la acest canal și de a da un like pentru a ne susține. Abonarea este gratuită. Vă dorim vizionare plăcută! Ferit este profund dezamăgit, crezând că a fost înjunghiat în spate de Orhan și Seiran. Pe măsură ce tensiunile în familie cresc, viitorul lui Ferit la companie este în pericol. Între timp, în timp ce Suna și Abidin încearcă să depășească tensiunile cu familiile lor, umbra lui Karam cade din nou asupra lor. Suna decide să-și construiască o nouă viață cu Abidin, dar planurile periculoase ale lui Karam ar putea da totul peste cap. În timp ce Orhan încearcă să reducă diferența dintre el și fiul său, Ferit se întreabă dacă este cu adevărat pregătit să fie tată. Cu toate acestea, în ciuda tuturor crizelor pe care le trăiește, nu poate renunța la visul său de a construi un viitor cu Seiran. Seiran și Ferit încep să pună la îndoială nu numai dragostea lor, ci și ideea de a întemeia o familie.